Se duce viața ca un vid și umbrele se duc și vin, iar noi zburăm spre paradis, spre viață sau spre chin, spre slava cerului frumos sau spre adâncul întunecos, spre veșnicii în sus sau jos, fără sfârșit. Ești pregătit să zbori când ceasul va suna? Ești pregătit să zbori când El te va chema? Ești pregătit sau nu? Acum e timpul potrivit. Întoarce-te și tu ca să fii mântuit. Se duce viața ca un nor în marele necunoscut, pe oceanul veșnicilor. Atâția au trecut și tu vei trece, nu uita. Depinde cum te-ai pregătit, spre veșnicie vei zbura în infinit. Ești pregătit să zbori când ceasul va suna? Ești pregătit să zbori când El te va chema? Ești pregătit sau nu? Acum e timpul potrivit. Întoarce-te și tu ca să fii mântuit. Și iată Domnul va veni cu slavă veșnică pe noi, înconjurat cu zeci de mii, cu îngerii în zbor, ca fulgerul la răsărit, și orice ochi îl va vedea, și aceia ce l-au răstignit îl vor vedea. Ești pregătit să zbori când ceasul va suna? Ești pregătit să zbori când El te va chema? Ești pregătit sau nu? Acum e timpul potrivit. Întoarce-te și tu ca să fii mântuit. Ești pregătit să zbori când ceasul va suna? Ești pregătit să zbori când El te va chema? Ești pregătit sau nu? Acum e timpul